Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, încep prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Să vedem ce ne aduce energia din acest moment prezent. Pentru cei care mă urmăriți deja de ceva vreme, știți cum spun mereu. Energia variază, dar nu energia în sine, pentru că ne înconjoară același câmp colectiv pe toți, unde există toate posibilitățile și toate vibrațiile posibile. În funcție de gândurile noastre, noi și cordonul nostru energetic vital ne cablăm la frecvențele din momentul respectiv, în funcție de starea noastră interioară, de care suntem conștienți sau nu. De cele mai multe ori inconștienți. Și atunci ne facem viața în funcție de ceea ce simțim. Hai să vedem ce se întâmplă astăzi în câmpul colectiv, pentru că etalările sunt generale, da? Așa le descarc eu. În esență suntem toți unul, manifestăm diferit, dar există, dragii mei, conceptul de entanglare. Ce unul simte, resimte și celălalt, chiar dacă nu știe. Primul mesaj. Albinuța, comunitatea, iată, entanglarea. Ce simțim ne impactează la scară mare. Ce simt eu? 37. Poate fi aici împărăteasa, draga de ea, o stare de împlinire, de abundență și faetonul, carul. Mergem către stea, o dorință arzătoare să mergem către ceva anume. Poate către relaxare sau către locul nostru, către tribul nostru. În plan spiritual mai poate fi faptul că parcurgem inconștient niște etape și în funcție de vibrația pe care o avem interioară în acel moment, ne cablăm pe linia noastră temporală, pe linia de destin a acelei frecvențe. Avem linii de destin multiple în viața aceasta, nu doar una, în funcție de alegerile pe care le facem. Pentru cei care știți Marvel și filmul Doctor Strange, Avengers și așa mai departe, deși acolo este multă fabulă, să spunem, există și un sâmbure de adevăr. Și fix Doctor Strange, care era vrăjitorul sau cel care stăpânea timpul, spune la un moment dat că există o posibilitate dintr-un miliard sau ceva de genul milion, nu mi-amintesc exact de probabilități, pentru ca ei să reușească ceva. Deci în permanență avem o posibilitate. Trebuie doar, în funcție de deciziile pe care le luăm, să ne aliniem la ea. Dar înainte de a obține ceea ce ne dorim, este nevoie de vindecare, pentru că vindecarea implică acceptarea, acceptarea implică elevarea vibrației, elevarea vibrației implică lucruri bune. Cristalul, o realizare foarte mare, avem numărul 9, o închidere de ciclu, aici avem 10, suprascriem ceva, ajungem la un rezultat, unii dintre noi care închide un ciclu karmic, avem parte de o realizare clară. Vedem clar o situație. Și aici avem un craniu, o finalitate, 29, 11, iată, știți că eu mereu îl adun când vorbesc? Uite că mi-a făcut și mie cineva pe plac, deși nu cunosc autorul, sunt pur și simplu cumpărate de pe internet. Am manifestat faptul că acum puteți vedea cu negru pe alb ce înseamnă de fapt liberul arbitru verde. Vedeți? Din inimă, din subconștient, din chakra inimii, prin rațiune evident aliniat, la planul material sau din planul material, manifestăm gând și credință. O decizie, dar în urma unei decizii pe care ați avut-o anterior sau a unei hotărâri pe care ați luat-o, iată că ajungeți la o finalitate. O finalitate care întotdeauna vă deschide o altă ușă. Scuzați-mă dacă mă bâlbui puțin, dar mereu la sfârșit de lună sunt prinsă și cu zodiile. Am avut luna asta o grămadă de proiecte la care am lucrat. Am și eu viață. Mă mai ajung
pe mine cele omenești. Ia să vedem mai departe. Să ne amintim cine suntem. Cultură, reziliență și credință. Credința neamului, în cine credem, de unde venim și către ce ne îndreptăm. Sau să ne amintim cauza. Cauza, pentru că în funcție de cauza discutată aici, ajungem la efectul dorit. Se poate închide o karmă care are legătură cu neamul sau vă relocați, plecați într-o altă țară sau aveți de-a face cu cineva de altă naționalitate cu voi care să știți că v-a ridicat vibrația în ciuda aparențelor. Comunicarea poate fi aici în discuție pentru că avem, iată, o similaritate, acest albastru regal sau cum se numește el. Vedeți, în chakra intenției, gândurilor, a cuvintelor. Foarte interesant. Ce mai avem aici? Octombrie. Balanța și Scorpionul, Berbecul și Taurul. În planul fizic și material porniți pe o nouă direcție. Să știți, sau vă redefiniți eul. Ceva personal vouă vi se îndeplinește. Ajungeți la o concluzie. Poate unii dintre voi legat de carieră, poate alții dintre voi legat de partea financiară. Sau poate aceste două aspecte vor fi aici importante în discuție. Nu este neapărat, dar aici am elementul acesta al scrisului, vedeți, din nou, al intelectului, al comunicării. Informația este de fapt energie în câmpul colectiv. Energia circulă sub formă de undă, este informație, se transmite de la unul la celălalt și din sfere mai înalte de conștiință către noi. Voiam să fac o clarificare în legătură cu zodiile. Noi nu suntem doar soarele nostru. Da, eu sunt berbec, dar eu am 12 secțiuni importante în harta mea astrală. Și pe lângă faptul că sunt berbec, care înseamnă personalitatea, mai am luna, modalitatea în care simt, planeta gândirii, Mercur, modalitatea în care vorbesc și gândesc, planeta iubirii, Venus, modalitatea în care iubesc, care pot fi în cu totul și cu totul alte semne față de semnul în care mi se regăsește soarele. Deci, dincolo de a spune eu sunt berbec, da, eu sunt un om născut cu soarele în berbec. Dar atât. Iubesc ca un vărsător, simt ca un taur, ca arhetip. Mă mișc, planeta acțiunii, ca un leu, etc. Marea surpriză a serii este acest micuț set de cărți, se numește Hanson Roberts. Și l-am căutat foarte mult timp, a fost prima dată printat în anii 80, chiar în 80. L-am căutat mult de tot și nu-l găseam, pentru că, ia uitați-l ce drăgălaș este, are imaginile acestea clasice și pentru că mă conectam eu așa când îl priveam la el, are, pentru mine cel puțin, o acuratețe desăvârșită. Dar cea mai frumoasă parte din acest set este că mi-l doream de mult timp și întâmplarea, cum se spune, face ca buna mea prietenă Helen să mă ajute să-l obțin. Îți mulțumesc cu mult drag, cu mult drag și cu multă recunoștință, Helen, să-l punem la treabă. Ai făcut un copil fericit. Eu n-am bucurii de ordin material, niciodată n-am avut, nu m-au încântat lucrurile materiale, dar am așa bucurii din astea mici de suflet, iar cărțile și ceea ce fac aici este dincolo de pasiune. Pentru voi, dragii mei, în relații, planul material și planul spiritual sau emoțional, medical, să vedem.
aduce energia. Au vrut să iasă mai multe. Nu-l contrazicem. Este atât de rar, se găsește atât de greu, sau cel puțin atunci când eu mi-l doream cu înverșunare, nu se găsea pe nicăieri. Oh, când eu v-am spus că e blând. Și karma, 2 de bâte, justiția, pajul de bâte și asul de cupe. Ia să vedem ce avem. Avem nufere aici, o transformare, o vindecare profundă la nivel de chakra inimii. Vedeți, prin această decizie. Și uite cum analizați, cu lumea în mână. 2 de bâte este o carte contemplativă, dar cu o acțiune imediată. Pentru că acest personaj ține asul de bâte în mână, este o chemare a sufletului aici, de a merge către o nouă direcție. Pentru că închideți o karmă. Fie treceți la alt nivel alături de persoana la care vă gândiți, fie în căsnicia voastră se echilibrează lucrurile și reapare pasiunea, fie dacă sunteți persoane singure, acum ieșiți din această perioadă de solitudine, fie vă puteți reconecta cu cineva care până acum nu era disponibil pentru unii dintre voi. Aici avem și copii. Pentru unii dintre voi în relații puteți descoperi că deveniți părinți. Pentru alții dintre voi, dacă până acum vă împiedica în această relație faptul că voi sau persoana voastră de interes aveați copii și exista o provocare logistică pentru ca voi să fiți împreună, treceți cu brio peste acest lucru și se așează situația de așa natură încât voi să fiți bine. Pentru alții dintre voi aici, persoana pe care voi o așteptați de foarte mult timp, acum este liberă și disponibilă pentru a veni către voi și vedeți cum strigă în gura mare, sunt aici și te iubesc. Cineva strigă, te iubesc, cineva își strigă sentimentele. Și am văzut în etalarea săptămânală că cineva își internalizează foarte mult emoțiile pentru că are o provocare. Această provocare poate fi această încheiere la care persoana aceasta lucrează. Sau voi puteți avea o provocare în sensul că aveți mintea ocupată cu altceva sau voi nu sunteți cei liberi, dar acum se clarifică cumva drumul, situația. Sau poate nu aveați certitudinea că cineva vă iubește. Persoana la care vă gândiți voi acum va avea așa o atitudine foarte copilăroasă de a vă transmite sentimentele. Nu tuturor, unora dintre voi, pentru că suntem fiecare dintre noi, după cum spuneam, pe câte o altă vibrație, cu alte decizii, dar per total lucrurile se pot așeza. Este o stare de bine astăzi în aer. Ce frumos! Doi de bâte, la ce vă gândiți? La ce contemplați aici? Asul de monede, o nouă posibilitate. Unii dintre voi aveți convingerea că treceți la următoarea etapă. Pentru alții dintre voi, în timp ce voi contemplați la niște lucruri, poate de altă natură, persoana la care vă gândiți voi acum pune la cale ceva. Pentru cei care sunteți în căsnicie și poate lucrurile au funcționat așa și așa. Acum veți simți o mai mare stabilitate în cuplu, un mai mare nivel de angajament al persoanei la care vă gândiți voi sau al soțului soției față de voi. Iar pentru alții dintre voi, în sfârșit, știți vorba, deschid cerurile, se aliniază energia, vă aliniați voi pe frecvența potrivită și încheiați această karma. Alții dintre voi, după cum spuneam, plecați mai departe, există aici posibilitatea de divorț, unde să rămâneți părinți singuri, dar să fie foarte în regulă, pentru că aveți sprijin și suport din tribul vostru, neamul vostru, familia voastră.
Pentru cei care sunteți singuri, evident, asul de monede înseamnă o ocazie clară, concretă în lumea în care trăim să cunoașteți pe cineva care poate avea o funcție, poate fi cadru didactic sau poate fi pur și simplu înțelept. 10 de monede, o oportunitate de stabilitate în familie. Dacă aveați provocări la nivel financiar, în cuplu, acestea se pot depăși acum. Așa, pe nepusă masă, apare o șansă, pasiune. De la pajul de bâte ajungeți la dama de la pajul de bâte ajungeți la regina de bâte, cu cineva stabil, cu cineva care își ia un angajament serios față de voi. Aici simt că sunteți, v-am spus, unii dintre voi de o naționalitate, ceilalți de o altă naționalitate, sau că există ceva diferențe notabile între voi. Pentru cei care nu v-ați mai văzut de mult, pentru unii dintre voi există o șansă reală ca cineva să-și rezolve statutul actual, situația în care se regăsește, să treacă la acțiune, contemplează, dar și acționează ulterior. Va face acest lucru într-o formă foarte amuzantă, foarte hilară. Pentru pajul de bâte avem 8 de bâte. Mereu vreau să-l întorc așa, nu știu de ce am senzația. Toate veștile acestea vin către voi, deci închiderea aceasta de karmă, acest efect vă este benefic, indiferent de rezultatul la care ajungeți voi acum. Este un progres, un pas înainte. O discuție pentru cei care nu discutați. Se vor alinia astrele, poate primiți o invitație la o nuntă, la o petrecere, la un botez, undeva, unde vă puteți întâlni cu persoana aceasta. Poate fi o invitație la un botez aici. Vă puteți întâlni față în față și puteți discuta. Alții pe nepusă masă, din senin, neașteptat. Vă puteți întâlni, alții la o nuntă. Puteți comunica. Pentru cei care sunteți singuri, poate mergeți într-o chestiune legată de treburi administrative, undeva la o instituție sau și cunoașteți pe cineva. Asul de cupe are regele de cupe, pe cineva care v-a iubit, deși n-a spus, vedeți, are ochii închiși. În tot acest timp a stat aici în izolare și în contemplare, v-a iubit, bărcile veneau și plecau, dar vedeți cum emană din chakra inimii aici. Pești. Cineva care este pregătit să își asume emoțional rolul. Este o persoană înțeleaptă, dar este și o persoană emotivă, să știți, empatică pentru unii dintre voi. Deschide ochii această persoană în curând. Ce frumos! Să vedem, schimbăm setul. Să vedem, pentru justiție. Regina de monede. Familia, poate persoana la care vă gândiți voi era căsătorită sau într-o relație stabilă cu altcineva, dar acolo sau de acolo această persoană la un moment dat pleacă sau hotărăște acum să facă o schimbare. Pentru justiție aici. Face o schimbare de familie, de statut, de casă. Pentru că această persoană este cea care ținea în frâu tot. Era în energia reginei de monede. Dacă are și copii, este de înțeles de ce a acționat greu. 2 de băte are 3 de spade. Nu a putut veni ușor către voi, deși are sentimente, pentru că de unde pleacă, posibil să cauzeze durere sau poate a existat anterior o relație între voi și voi ați refuzat această persoană, deși îi iubeați într-un anume moment. Și acum cumva se închide acest lucru, vă reamintiți de acea perioadă,
cumva ați trecut și voi prin așa ceva sau poate v-ați căsătorit și voi cu altcineva între timp, pentru că aici implică o alegere care s-a făcut, care, uite, ne duce către trecut. Deci ceva ce s-a întâmplat în trecut, niște alegeri făcute în trecut au dus la povestea de aici. Dar acum lucrurile se aliniază cumva și intră pe linia temporală corectă. Pajul de spade, discuție cu optimism, o discuție optimistă puteți avea aici. Sau când discutați, pentru că văd că a fost totuși o conexiune din când în când pentru unii dintre voi. Această persoană vine către voi fix când va fi conștientă că nu lasă în urmă durere. Regele de spade. Da, până atunci, deși în inimă are foc, s-a abținut. S-a abținut foarte mult, iar voi posibil să fi interpretat sentimentele sale ca o respingere, să-i spunem, pentru că regele de spade clarifică pajul de bâte, adică nu s-a purtat copilăros pentru unii dintre voi, s-a abținut și se poate abține în continuare până în momentul în care va fi sigur că nu lasă în urmă durere. Iar pentru asul de monede, de cupe, 5 de cupe, această persoană în perioada în care nu era cu voi a simțit durere, a simțit și simte durere, dar nu a avut la îndemână niciun fel de soluție. De așa natură au fost lucrurile încât nu a putut acționa. Și 5 de cupe cu asul de cupe fac 6 de cupe. Ia uitați unde m-au dus din nou cărțile. În același loc. În același loc, incredibil. Nu au putut acționa, nu au putut pleca de unde erau, iar acum vor să ia o decizie, dar încă nu pot. 5 de cupe. Ce interesant, au suferit foarte mult în lipsa voastră. Lipsa voastră le-a provocat suferință. 7 de cupe vorbește despre alternative și avem atâtea de făcut, dar ne trebuie claritate și această persoană caută claritate acum. 2 de bâte și asul de cupe vorbesc despre voința mea, vreau neapărat să iubesc, știu că sunt iubit sau iubită. 7 de cupe spune ok, dar trebuie înainte să vezi ce faci, cum le aranjezi. Și până nu va avea certitudinea că nu provoacă durere sau că voi nu veți trece prin durere și că nu vor să fie părtași la separarea unei familii, dacă voi sunteți în familie, nu vor acționa. Nebunul, un început, au încredere în voi. Aceasta poate fi și o energie de pești, dar și o energie de berbec. O încredere. Există un risc aici pe care vor să și-l asume. Există un risc aici, dar sunt dispuși să-și asume acest risc. 21. Lumea, să încheie ce au de încheiat și să vină către voi. Sau poate voi sunteți aceștia. Ceva se încheie, vedeți? Se dublează. Un control, o neputință. Se încheie o neputință. După ce stau și contemplează cu 7 de cupe, vor face o alegere. Vor alege. Iar aici am altă minune de set de cărți, atât de rar că am răscolit tot internetul căutându-l și bineînțeles că tot Helen m-a ajutat să-l găsesc. Din nou îți mulțumesc, Helen. Iar aici, soluția la care persoana aceasta ajunge, va alege o cupă din cele 7. Asul de cupe. Și îl vedem pe masă. Reîmprospătarea relației și împlinirea. Împlinirea, realizarea. Ce frumos! Pentru unii dintre voi, da.
3 de spade, ce are aici? Ce are aici la bază? Soarta ți-a blocat calea. Deci blocajul pe care ei îl au, îl denumesc soartă. Adică sunt într-o situație unde simt că sunt blocați pentru că au niște responsabilități. Dacă sunt în energia reginei de monede. Iar regele de cupe, ce are aici? Când deschide ochii. Vei fi ghidat prin întuneric. Luna contemplează. Persoana asta vă iubește, dar să știți că nu vrea să vă implice într-un trio, sau dacă ați fost într-un trio, nu a fost neapărat pe placul lor această postură în care v-au pus sau în care s-au pus. Și dacă continuă relația, când vor lua hotărârea, probabilitatea cea mai mare este să o ia, nu vor înlumina lunii. Dar contemplarea pe care o are acum această persoană, vedeți că este cu ochii închiși, vede întunericul, dar folosindu-și intuiția, va găsi cale. Va găsi cale. Superb. Pe plan material, îndrăgostiții, 5 de cupe, 10 de monede și soarele. Vedeți cum se leagă încetișor așa? Am văzut și soarele mai devreme. Pe plan material, iată alegerea. Aveți alegerea de făcut între un serviciu care nu vă place la fel de mult, dar este mai bine plătit, și un serviciu care vă poate oferi mai mulți bani și un serviciu care poate vă oferă mai puțini bani, dar vă face mai mare plăcere. Deci este o alegere și nu știți ce să alegeți, dacă partea personală sau partea financiară. Pentru alții dintre voi depășiți o karmă a banilor, ajungeți la o realizare pe planul financiar după ce ați suferit niște pierderi de natură financiară. În funcție de o alegere pe care o faceți, apare soarele, optimismul. Alții dintre voi, atenție că s-ar putea să fiți orientați către partea financiară și să nu vedeți că aici aveți așa un nivel de mândrie, poate conflicte pe la serviciu sau poate spuneți așa de pe o zi pe alta, eu îmi dau demisia, nu mai am nevoie de ce mi oferiți voi aici. Axa banilor spune este în regulă, dar trebuie să te asiguri că ești în siguranță la nivel financiar și da, te poți redefini, dar vei fi în permanență tu în raport cu ceilalți. Trebuie să te asiguri că ai un alt contract înainte, pentru că am berbecul și balanța, eu și ceilalți, casa 1, casa 7, contractele mele, clienții mei, parteneriatele mele. Cinci de cupe, ce spune aici? Care este nemulțumirea voastră? Înalta preoteasă. Fie nu știți ce vă deranjează, fie sunt niște secrete acolo, niște lucruri care nu funcționează, fie cineva v-a acuzat că nu sunteți buni sau ceva de genul acesta în activitatea pe care o întreprindeți voi, în ce lucrați. Fie au existat niște lucruri pe care nici voi nu le puteți identifica, pe care nu puteați să le numiți concret, dar nu mergea fluxul banilor. Ei, iată cum acest lucru se poate încheia aici, dar contează alegerea pe care o faceți voi acum. Îndrăgostiții, 3 de bâte. Să mergeți înainte sau să rămâneți unde sunteți? Sau să acționați? Sau, acesta este un efort pe care voi trebuie să-l depuneți, să ieșiți din starea aceasta, din vibrația joasă, a temerii, fricii, anxietății, grijilor, pentru că puteți manifesta ceva mai bun. Aici, casa a 3 vorbește despre comunicare, iar aici am personajul acesta care stă
și cercetează ceva, mai înseamnă cursuri sau poate delegații. Sunteți nemulțumiți că sunteți mereu pe drumuri. S-ar putea să șocați la locul de muncă superiorii sau acolo și să spuneți dintr-o dată: am plecat. Asul de cupe, 8 de monede. Unii dintre voi, da, doriți, ce interesant, din nou, se termină cu lumea. Și aici veți avea parte de o încheiere. Dacă aveți provocări pe parte financiară, acestea se rezolvă, se vindecă, veți putea să obțineți banii pe care îi doriți, meritele vă vor fi recunoscute, intrați în armonie pe partea aceasta de către un șef sau mergeți la un interviu unde oamenii de acolo vă dau un răspuns pozitiv, ajunge să primiți banii pe care îi doriți și închideți și această karmă a banilor. Sau acest circuit care era înfundat, se deblochează ceva. Pe plan emoțional avem puterea, ce drăguțe sunt, puterea, regina de cupe, regina de bâte, pajul de cupe, 5 de bâte. Avem acest cuplu. Voi aici erați sau sunteți îngrijorați pentru copii, iată că avem în discuție copiii. Disconfortul vostru emoțional pentru unii dintre voi era din pricina copiilor, poate de teamă că nu vă înțeleg sau copiii nu acceptau omul pentru care voi aveați sentimente, dar veți găsi în voi puterea interioară să spuneți exact ceea ce trebuie, exact atunci când trebuie, pentru ca ai voștri copii să înțeleagă cu maturitate că voi asta vă doriți acum și trebuie să aibă încredere în voi, pentru că sunt pe mâini bune, pentru că aveți grijă de ei în continuare. Pentru alții dintre voi, poate aici sunteți geloși acum pe partenerul, partenera pe care o are persoana de aici încă. Și vă luptați așa cu emoțiile și în loc să vi le stăpâniți, regina de cupe, vă purtați copilărește. Iar pentru alții dintre voi descoperiți că aveți sentimente pentru cineva sau că cineva are sentimente pentru voi. Din nou v-am spus așa, vin deodată, dar acest lucru s-ar putea să stârnească în familia voastră, tribul vostru, neamul vostru, controverse și o energie feminină, dar nu neapărat feminină, să se opună cu vehemență. 5 de băte, ce are aici? Împărăteasa. Da, poate fi o energie feminină care se opune, după cum spuneam, dar voi, dacă vă elevați vibrația atât de sus încât să fiți înțelepți și să nu plecați urechea sau copilul, da? Să vedeți cauza emoțională din spatele acestei rezistențe pe care cineva o opune aici, veți triumfa. Împărăteasa reușește și conduce regatul. Este suma tuturor reginelor. Pajul de cupe, ce arată aici? 9 de spade. Da, posibil în legătură cu copiii voștri să aveți așa o strângere de inimă. Sau poate unii dintre voi aveți provocări cu copiii la nivel de sănătate. Luna. Sau această energie, da, maternă sau feminină să vă dea bătăi de cap aici. Sau până acum copiii n-au știut despre faptul că voi iubiți pe cineva sau pe altcineva care poate fi o persoană nouă în viața voastră, altul decât mama sau tatăl copilului și aveți strângeri de inimă. Nu știți cum ar reacționa. Cavalerul de monede. Cu vorbă bună și răbdare reușiți să treceți și să dați explicațiile de rigoare și să puneți bazele acestui as de monede. Cu pași mici,
dar siguri. La nivel de sănătate, s-ar putea să aveți insomnie foarte mulți dintre voi sau să nu vă odihniți foarte bine noaptea. Și apoi dacă nu vă odihniți noaptea, starea voastră de spirit este una joasă și se răsfrânge cumva asupra copiilor care sau cu care nu aveți răbdare, care vă pot irita. Pentru alții dintre voi aveți posibil o afecțiune pentru care este necesar, deși vă opuneți, să mergeți și să vă faceți niște analize. Aici este foarte mult stres sau aveți pe cineva în grijă. Voi sunteți responsabili de cineva care acum posibil să fie la pat, bolnav și simțiți presiune psihică pentru acest lucru. Vă temeți pentru sănătatea cuiva, însă împărăteasa aici le rezolvă pe toate. Este o energie pozitivă. Iau și aici o carte. 9 de spade. Pentru ce vă temeți? Sau are vreun sens să vă temeți? Pământ. Utilizează logica, rațiunea și bunul simț, spune cartea în engleză. Adică, cu răbdare, cu argumente logice, calm și pași siguri, rezolvați. Poate aveți legătură cu un semn de pământ. Nu este obligatoriu, evident. N-am mai spus semnele astrologice, tocmai din raționamentul că suntem toate semnele oricum. Talismanele. Sănătatea, iată, dacă vă temeți pentru cineva, pentru un copil, veți rezolva cu iubire sau provocarea pe care o aveți aici la nivel emoțional cu un copil, tot cu iubire, cu înțelepciune se rezolvă. Aceștia vor ceda. Ia uitați cum sunt prinse umbrela și această inimă cu lacăt. Vor ceda, își vor deschide sufletul. Se transformă starea de tensiune sau teama voastră interioară. Trebuie să vă relaxați puțin. Și evident că am prinses, copilul, da? Să vă relaxați puțin și să vă folosiți intuiția și logica. Cuvinte dulci, poate aveți băieți, poate ei se opun. Înțelepciune, o bufniță aici. Calmați-vă emoțiile, pentru că bufnița este arhetipul înțelepciunii, dar ea în sinea ei și prădează. Să nu picați în capcane. O albinuță, iată, comunitatea. Lucrurile se vor desfășura atunci când este potrivit. V-am spus că simt o diferență de naționalitate sau pur și simplu, prin zâmbet și mulțumire și recunoștință, vă schimbați vibrația. O cheie. Da? Din nou am simțit că este ceva mai vechi aici și implică și secret, pentru că are un aspect așa de cutiuță din aceea de tip cufăr. O iubire pe care ați ținut-o secretă, la care visați cu ochii deschiși, un berbec, un început, iată, care poate avea legătură cu serviciul, v-am spus, cu începutul de aici. Cineva vrea să se asigure că credința, vibrația, trebuie să vă gândiți la voi, dar și la ceilalți și să faceți lucrurile cu răbdare. Aici avem înalta preoteasă care rezolvă. Aici avem semnul Gemeni. Comunicare, v-am spus că are legătură cu comunicarea, da. Aici s-ar putea cineva cu putere să se opună sau la planul material să fie vorba despre un șef căruia să-i trântiți ușa în nas sau cineva înțelept de la voi din familie, matur, să se opună. Voi faceți cum simțiți, o inimă mică și o inimă mare, dar sunteți cu gândul la copii, cum le spuneți copiilor ceva. Și încă o coroană, împăratul și împărăteasa, ceva reciproc.
Evident că a ieșit și karma, sigur că da, se încheie ceva, se vindecă un aspect foarte important în relații pentru voi și aici avem steaua care vă indică drumul către iubire și avem inițialele G, E, W, I, X. Avem noi ne îmbrățișăm. Poate ne îmbrățișăm și nimeni nu știe. O lună martie, pești, berbec, fecioară, balanță sau 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni pot fi importante. Semnul Gemeni și semnul Săgetător. Pe 3 avem o lună plină. Voi termina de postat toate zodiile, sunt gata filmate, mai am puțin de lucru la ele. G. Aici poate comunicați online, acolo, să vă reconectați. Poate fi cineva, v-am spus, de o altă religie cu voi, mai apare aici. X. Iată, cineva cu care voi ați avut o relație cândva, sau să fie lucrurile la voi complicate și să aveți răbdare. Totul va decurge natural atunci când este timpul. 2. Înalta preoteasă. Trebuie să aveți înțelepciunea ancestrală acum, pasărea colibri, să știți la ce renunțați, când acționați, când stați pe loc. La sănătate, v-am spus, din nou înalta preoteasă, ascultați-vă intuiția, la nivel de profesie. Atenție la mândrie sau dacă cineva nu se poartă corect cu voi, vorbiți concret, rațional, cineva vă salută, iată, vă dă vești, un ex, poate, unora dintre voi. Și aici mai avem pe cineva din Israel, poate, pe cineva din Franța, poate, sau din țări unde se vorbește și limba franceză. Alții dintre voi vă vindecați de ceva ce v-a durut foarte tare. Alții dintre voi trebuie neapărat să vă ridicați vibrația, pentru că aici este mândrie multă care nu vă duce nicăieri, nu mai judecați. Vedeți că vă sabotați unii dintre voi singuri, vă schimbați norocul fără să vă dați seama. Avem miercuri aici pentru voi, vă merge bine, miercuri și joi. Sunt zile care vă pot deschide aceste portaluri. Iar alții dintre voi citiți și cercetați ceva pe un site care vă poate aduce bucurie. Cam atât pentru voi, dragii mei, astăzi. Să aveți parte de toate lucrurile bune pe care vi le doriți. Eu vă mulțumesc tuturor pentru atenție și pentru că sunteți aici. Vă îmbrățișez cu drag și să fiți bine. Pe data viitoare. Pa, pa!